suntem în direct la Marea Dragoste, la Canal 33 România. Am nu una, ci două invitate extraordinare. O emisiune de colecție, o emisiune de suflet, o emisiune în culori, pentru că ne pregătim pentru splendidul eveniment anual numit Suflet în Culori, și alături de mine partenerele de tradiție ale acestui minunat eveniment născut, inventat de Mihai Stan, un promotor al culturii și al artei adevărate, doamnele care reprezintă Asociația Help Autism, Daniela Bololoi și Laura Lazar. Bine ați venit! Bine te-am găsit! Vă mulțumesc foarte mult. Ne pregătim pentru emoțion, pentru un nou concert extraordinar și mergem mai departe la 10 ani de la înființarea organizației Help Autism. 10 ani, da. Ați făcut lucruri extraordinare în acești ani. De unde ați pornit și unde ați ajuns? Am pornit de la un băiețel care a fost diagnosticat în urmă cu aproape 11 ani cu autism. Fiul tău, exact, băiețelul meu, Mălin, la vârsta de 2 ani, avea pe atunci 2 ani, în 2009. În acest an împlinește 13 ani. Mulți înainte. Mulțumesc. Și de la asociația care inițial a purtat denumirea lui, se chema Help Mălin. Însă pentru că foarte mulți prieteni, cunoștințe, colegi de serviciu au fost alături de noi și într-o formă sau alta ne-au sponsorizat, ne-au susținut, au redirecționat formularul 230 din impozitul pe venit și banii colectați au fost mai mulți decât aveam nevoie pentru programele de recuperare a lui Mălin pe un an. Am decis să ajutăm și alte familii, iar asta a dus la ceea ce este astăzi Help Autism, pentru că în scurt timp Help Mălin nu mai reprezenta doar un copil, ci mai mulți copii. În acest moment sunt 600 de copii înscriși în cadrul asociației și 600 de familii, pentru care punem la dispoziție o întreagă infrastructură și împreună cu care ne implicăm în strângerea de fonduri ca să putem susține parțial sau integral programele de recuperare. Și de asemenea o echipă de 100 de colegi în Help Autism. 80 dintre ei sunt psihologi, psihoterapeuți și lucrează direct în cele 5 centre Help Autism din București și țară și 20 personal suport administrativ cu departament de fundraising, departament operațional, departament de programe, proiecte și evenimente, comunicare și PR. Suntem practic un antreprenoriat social în acest moment și o organizație de utilitate publică. Și sunteți împreună de la bun început? Și Laura Lazar este colega ta de membră fondatoare. De când ați demarat asociația? Exact. Da, de la bun început. Da, suntem ambele membre fondatoare. Dinainte de a înființa asociația, de fapt. Da? Practic, cumva, sigur că Daniela, ca mamă, a trăit diagnosticul copilului și zbuciumul respectiv, dar apropierea dintre noi și tot ce a urmat după a venit firesc, pentru că dincolo de două colege de birou care eram, ne-am găsit sprijin una în cealaltă, am fost alături și am încercat să facem mai departe lucruri împreună. Și cum spunea Daniela, da, într-adevăr, totul a început de la un copil, de la visul ei ca mamă, dar destul de repede ne-am dat seama că dincolo de un copil și de ce putem face pentru el, pot fi făcute lucruri și experiențele prin care asociația ia ca mamă, noi ca, susținători, ca fundraiser, trebuie să le împărtășim și cu alții. Era deja o datorie a noastră. Practic, cred că așa am crescut, dacă stau să mă gândesc. Da. Din experiențele cu care noi ne-am întâlnit și pe care le-am trăit și din învățămintele pe care le-am tras, am considerat că este de datoria noastră să le ducem mai departe și să fim, ce frumos a zis, suport. Cum s-a născut colaborarea cu Asociația pentru Muzică, Artă și Cultură, reprezentată de Mihai Stan, de Luminița Arbunescu? Cum a pornit acest proiect și de ce aveți nevoie până la urmă? Care sunt beneficiile asocierii între o organizație cum este Help Autism și un proiect cultural? Cum, de unde, până unde ați ajuns la minunea asta de proiect pe care îl faceți împreună an de an? Da, e o minune de 7 ani.
A plecat și dintr-o dorință a lui Mihai de a veni în întâmpinarea persoanelor cu diferite dificultăți, în special a copiilor și a persoanelor cu autism. El s-a întâlnit cu Daniela, așa se întâmplă în viață. Întâmplător sau v-ați Sinceră să căutat, fiu, nici nu mi-aduc aminte, sunt atât de mulți S-au ani. întâlnit destinele, pur și simplu. Mihai face parte din familia noastră, ca să spun așa. Sunt atât de mulți ani încât am senzația că îl știu de o viață. Da, probabil ne-am întâlnit la o recomandare sau la un eveniment, chiar nu mai mi-aduc aminte și Mihai să mă ierte în acest moment. Cert este că el și-a dorit și am observat asta cam cu fiecare proiect pe care îl implementează, să nu aibă doar un eveniment, adică evenimentul să nu aibă doar, să spunem, obiectiv în zona aceasta culturală și să atingă doar aspectele care țin de cultură, de artă și de muzică, ci și-a dorit mai mult de atât, pentru că s-a gândit că la orice eveniment și la orice astfel de concert pe care îl organizează participă foarte multă lume care plătește oricum un bilet ca să poată să intre la acest spectacol și este păcat ca banii care sunt practic plătiți oricum la orice spectacol să nu vină și în susținerea unei cauze. Practic, conștient sau inconștient, ce a făcut Mihai se cheamă o educare a societății. Cum să învățăm să ne simțim bine, făcând în același timp bine dincolo de propria noastră persoană. Pentru că, cum spuneam, fiecare dintre noi, în momentul în care mergem la un spectacol, la un eveniment, la un concert, da, achităm acel bilet, cum ar fi și cum te simți dacă știi că banii de pe acei bilet merg în susținerea unor programe de recuperare pentru copii sau în susținerea diverselor alte cauze și ne distrăm făcând bine. Practic, acesta e conceptul de bază. Primul eveniment și denumirea a pornit de la Suflet în culori, a fost o denumire pe care am gândit-o împreună, în cadrul asociației noastre, împreună cu Mihai, pentru că muzica aduce bucurie în suflet și muzica este ceva ce te bine dispune, este ceva ce te duce într-o altă zonă, da? O zonă a bucuriei și a plăcerii. Și de acolo această denumire. Dar probabil și copiii cu autism au un suflet care își dezvoltă cu siguranță mai multe culori decât sufletele noastre. Au o frumusețe pe care noi din afară aproape nu înțelegem de multe ori, nu? Deci eu așa am văzut dintotdeauna de când am auzit numele acesta splendid, eu așa m-am gândit. Ei au văzut în sufletul minunat al unor copii pe care nu înțelegem noi pe de-a întregul cu simțurile obișnuite. Dincolo de susținerea aceasta care vine în mod firesc, mă rog, cea financiar vorbind, ce se întâmplă cu acest eveniment este că aduce în fața unui alt public și în fața societății, cum spunea și Daniela mai devreme, conștientizarea ce înseamnă autismul, ce putem face toți, cum putem înțelege, pentru că dacă noi acordăm și suntem mai deschiși către poveștile diferite și către copiii diferiți în general și persoanele diferite, că nu trebuie să ne raportăm doar la copii, căci copiii cresc, adolescenți, tineri, adulți cu autism, lucrurile vor fi mai ușor, pentru că până la urmă societatea înseamnă oameni, suntem noi toți la un loc. Și atunci, dincolo de acest mare plus financiar pe care acest eveniment ni-l aduce, e vorba de această conștientizare extraordinară pe care acest eveniment ne oferă. Și da, este sufletul copiilor în culori și zicem noi că și al nostru, și în special în culoarea albastră, care e culoarea autismului. Da, dar și, într-adevăr, și sufletul vostru este cu totul deosebit, pentru că faceți atât de mult bine. E atâta nevoie de ceea ce faceți tu și voi și sunt atâtea familii, atâția părinți care n-au primit sprijin, care n-au avut parte de susținere, au avut parte de diagnostic greșit, e un ajutor absolut enorm pe care reușiți să îl dați familiilor în care apar asemenea complicații în raport cu societatea. Așa este. Chiar și povestea lui Molin are un diagnostic greu pus și asta a fost prima experiență, cred, a Danielei
pe care și-a dorit să o împărtășească cu ceilalți părinți și care cumva cred că stă și acum la baza un nucleu de colegi care chiar către asta se concentrează, către această apropiere și acest sprijin și această susținere de care și părinții au nevoie, pentru că spunem noi și o spunem tot din experiențe că autismul afectează evident întreaga familie, întreg universul copilului. Nu vorbim doar despre diagnosticul copilului, vorbim despre un alt stil de viață, vorbim despre ce se întâmplă cu familia, cu părinții, cu bunicii, cu tot, haideți să spunem, prima vecinătate a copilului, dar afectează mai mult decât atât mediul școlar, mediul apoi de integrare. Tot asta ne-a determinat și mai departe să ne dezvoltăm și să creștem și ne-a ajutat să înțelegem că dincolo de diagnostic, că dincolo de ceea ce facem spre conștientizare, trebuie să fim și noi parte din soluțiile pe care societatea le oferă pentru persoanele cu autism. În continuare se pune greu diagnosticul. Cum s-a întâmplat cu Mălin? Și la voi au fost probleme? Da, foarte mari. Acum 10 ani așa era o poveste. Am fost acuzată de diverse, din păcate chiar din partea medicilor, acum 10 ani, medicii de psihiatrie pediatrică. Cumva circulau destul de multe mituri, nu din vina medicilor, aș putea spune, ci datorită faptului că, din păcate, diagnosticul de autism nici în acest moment nu este recunoscut ca fiind un diagnostic, o problematică națională. Și cumva, ca să se ajungă la acest ajuns, a fost foarte mult autoeducație din partea medicilor, din partea cadrelor didactice, din partea noastră ca și părinți, din partea specialiștilor care au ales să lucreze în această direcție și să se formeze în recuperarea persoanelor cu autism. Din păcate, în facultăți nu prea se studiază absolut nimic despre acest diagnostic. Știm, terminăm facultatea de psihologie, pentru că eu am absolvit cea de-a doua facultate de psihologie. Și eu, da. Eu, odată cu diagnosticul lui Mălin, mi-am dat seama că este vorba de o poveste pe termen lung și am urmat cursurile facultății de psihologie. Din păcate, nici acolo nu afli mai multe decât că există acest diagnostic în DSM, nu în manualul care întrunește toate diagnosticurile psihologice, însă nu ai o detaliere. Practic, cu toții, pornind de la medic și toți cei care au legătură în acest moment cu subiectul, am învățat printr-o expunere și printr-o confruntare cu un număr, din păcate, de la an mai mare de copii diagnosticați cu autism. Am fost acuzată de faptul că l-am înțărcat la vârsta de 2 ani, ca și cum copiii ar fi înțărcați, nu știu, la 10 ani și nu la 2 ani. Adică cum ți se spunea că n-ai alăptat suficient? Nu, da, a fost prea puțin până prea la 2 puțin, ani? 2 ani, da. Am fost acuzată de asta. Mi s-a spus inclusiv că m-am întors la serviciu și acesta e motivul pentru care copilul meu se comportă așa, pentru că mă ignoră. Doar că eu m-am întorsesem la serviciu când el avea 3 luni și la 2 ani s-a pus problema diagnosticului. De altfel, eu încă de la 1 an și 6 luni am observat că ceva nu este în regulă, că a fost o perioadă de stagnare cu un regres. Medicul lui pediatru mi-a spus la un moment dat că eu am probleme, în niciun caz copilul, că exagerez și că asta e, pentru că pe zi ce trece folosea din ce în ce mai puține cuvinte și pierdea contactul vizual, se întâmpla ceva straniu, era lipsit de o logică a lucrurilor. Între 1 an și 6 luni și 2 ani copiii obțin cele mai multe progrese, încep să acumuleze foarte multe, atât cuvinte în vocabular, cât și comportamente din ce în ce mai adecvate non-verbal. Și asta, desigur, am realizat ulterior, da? Dar atunci, ca și mamă, nefiind încă specialist, ca și mamă, îmi dădeam seama că ceva nu e în regulă ceea ce se întâmplă și nu ar fi niciun motiv pentru care Mălin, în loc să folosească din ce în ce mai multe cuvinte, să interacționeze mai mult, să înțeleagă mai bine, pierdea, practic, din achiziții. Și am primit diverse, inclusiv că am probleme cu soțul, dar nimeni nu m-a întrebat dacă am un soț, când mi s-a spus că am probleme cu soțul și că ar trebui să vin la psihoterapie eu o dată pe săptămână, dar fără să mă întrebe dacă am soț sau dacă am vreo problemă cu soțul, că nu puteam să fiu deja divorțată sau să nu fi fost niciodată căsătorită.
Da, a fost o perioadă foarte grea. Acum lucrurile s-au schimbat, cum spuneam, printr-o autoeducare a noastră ca și societate, pentru că numărul de copii realmente a crescut foarte mult. Dacă în urmă cu 10 ani statisticile internaționale arătau o cazuistică de 1 la 110 copii, acum vorbim de 1 la 68 de copii în 2012, iar în prezent 1 la 54 de copii. Adică de la an la an numărul de copii care sunt diagnosticați este, din păcate, în creștere. Este cel mai des întâlnit diagnostic în perioada juvenilă, mult mai des decât cancerul, HIV, diabet, orice alt diagnostic la această vârstă. Cu un impact major nu doar asupra copilului, ci a întregii familii, familie lărgită, cum spunea Laura. Și a întregii societăți. Și a întregii societăți. Ar trebui să ne asumăm împreună această schimbare și să trecem cu bine, atât cât se poate cu bine, și oferind sprijinul necesar celor care au nevoie la nivel de societate. Nu e o problemă pe care să o lăsăm și să o închidem în case. Și, din fericire, există și soluții de noi, de aproape fiecare dintre noi depinde să înțelegem. Și odată sunt soluțiile de recuperare, Daniela poate să ne spună și ca specialist mai multe, dar există soluții de a integra persoanele cu autism, copiii cu autism, de a înțelege că sunt diferiți și a înțelege să-i acceptăm în primul rând așa cum sunt și să ne raportăm în consecință față de ei și asta depinde de fiecare dintre noi. De aceea punctam și spuneam mai devreme că dincolo de sprijinul incontestabil financiar pe care îl aduce acest eveniment și de impactul cultural pe care îl are, vorbește de această conștientizare și de faptul că fiecare dintre noi putem să ne gândim și să ne regăsim, dacă eu știu cumva, mi este în acel moment puterea de a vedea și de a înțelege lucrurile diferite și de a le accepta și la rândul nostru de a vorbi despre asta, poate de a direcționa pe cei care îi întâlnesc în viața lor obișnuită către un specialist dacă observă anumite aspecte care nu sunt, să zicem, obișnuite. Adică foarte mult impactează acest nivel de conștientizare. L-am învățat și noi pe parcursul celor 10 ani. Concertul Emoțion, sâmbătă 28 martie la ora 19 la Ateneul Român, în Sala Mare. Va fi un concert absolut splendid cu soprana Laura Tătulescu, tenorul Christopher Lundin și mezzosoprana Roxana Constantinescu, nume mari, acompaniați la pian de Luminița Berariu și un eveniment prezentat de Mihaela Tatu, ambasador Help Autism 2020. Am fost și eu ambasadoarea asociației voastre minunate anul trecut și ansamblul Violoncelissimo condus de Marin Cazacu, așa este, chiar va fi un concert de excepție. Luați-vă bilete la acest concert extraordinar și așa cum spun Daniela și Laura, faceți un bine făcându-vă mai întâi vouă un dar de suflet, aducând culorile pe care le înlesnesc către sufletul dumneavoastră artiști atât de mari și atât de greu de întâlnit. Sunt artiști care vin din străinătate să cânte pentru asemenea cauză nobilă. E minunat ceea ce se întâmplă. Special pentru acest concert. Deci este un lucru extraordinar. An de an. An de an foarte mari artiști au fost. Ansamblul Imagomundi, Rodica Vic, Ștefan Pop, Vlad Maistorovici, Diana Ionescu. Mai spuneți-mi voi, da? Leontina Văduva, Maestru Leșe, da, Grigore Leșe, Nicolae Licareț. Rodica Vic a fost la prima ediție și la a 5-a ediție, adică a rămas alături și sunt convinsă că ne vom reîntâlni
în acest suflet. Cu siguranță. Mara Dobrescu, Remus Azoiței, Diana Ionescu, da, sunt nume de excepție și tot nume extraordinare vor fi și anul acesta. Eu cred că va fi sala plină, cu aplauze și cu multe culori. Ce altceva putem să facem în afară că venim la spectacol? Direcționăm acei 2%? 3,5%. 3,5%. Între timp s-au făcut 3,5%, da? Asta pentru că impozitul a fost modificat în urmă cu 2 ani. Impozitul pe venit de la 16% a scăzut la 10% și atunci și noi ne-am ocupat și ne-am asigurat că acest procent de 2% a crescut și s-a modificat la 3,5%, astfel încât să se păstreze ca și sumă redirecționată. Vorbim de sume mici de la o persoană care obține venituri de bază, undeva media la 70-80 de lei pentru un an financiar, un an cum ar fi anul 2019, dar adunate de la foarte multe persoane. Pentru Help Autism și pentru copii înscriși în cadrul Asociației Help Autism înseamnă un buget considerabil. Undeva anul trecut, în jur de 100.000 de persoane au redirecționat către Help Autism și au completat formularul 230. În afară de formularul 230 mai vorbim și de declarația unică, adică și persoanele care obțin alte venituri decât veniturile de bază și își depun declarația unică pot să opteze pentru redirecționarea acestui procent de 3,5% din impozit pe venit. Cine dorește poate să și doneze prin SMS 8844 cu mesajul HELP și de asemenea cu plată recurentă poate lună de lună să redirecționeze 2 euro către cauza pe care noi o susținem. În situația în care avem ca și, să spunem, telespectatori antreprenori, orice agent comercial, orice micro-întreprindere care rulează sub 1 milion de euro poate să sponsorizeze cu 20% din impozitul datorat la stat sau, dacă vorbim de companii mari, cu 20% din impozitul pe profit pe care îl datorează de asemenea la stat. Adică există multe facilități fiscale, pentru că acestea sunt facilități fiscale ale contribuabilului, ale persoanelor fizice sau persoanelor juridice, pentru a susține activitatea organizațiilor non-profit. Noi, practic, ne aflăm în zona de prestare de servicii sociale și încercăm să acoperim integral serviciile de recuperare ale copiilor din aceste fonduri colectate, astfel încât părinții să nu fie nevoiți să plătească din alte surse. Ei sunt parte la acest proces și mie îmi place să cred că Help Autism este o mare familie, unde părintele și copilul nu este un simplu beneficiar, ci este în primul rând un mesager al cauzei. Eu cred cu tărie că fiecare dintre noi, în calitate de părinți, și aici vorbesc în calitatea mea de părinte, dacă vorbim despre autism și dacă ne comportăm ca și cum autismul face parte din viața noastră și din societate, copiii noștri care vor deveni adolescenți, adulți, au posibilitatea să fie acceptați de această societate. Însă dacă noi ascundem realitatea în care trăim și refuzăm să vorbim despre ceea ce trăim, nu o să facem altceva decât o să îngreunăm procesul de acceptare și de integrare a copiilor noștri, care, repet, vor deveni adulți în scurt timp și va fi mult mai greu tot pentru noi ca și familie. De aceea, părinții pentru noi sunt mesageri ai cauzei, colegii nu sunt doar simpli terapeuți sau simpli angajați, ci îi transformăm pe toți în mesageri ai acestei cauze. Și iată, Mihai este una dintre, să spunem, bucuriile noastre. Și spun asta pentru că Mihai reușește an de an să facă imposibilul. El ține legătura cu artiștii, el vorbește cu artiștii și fără eforturi foarte mari reușește să-i convingă să vină să concerteze pentru copii gratuit, adică ei nu sunt remunerați, pentru că vorbește din suflet și vorbește cu toată ființa lui. Și la întrebarea cum am mai putea și ce am mai putea să mai facem, ia că am putea să facem exact ce fac
artiștii noștri care de la ediție la ediție, de ani de zile, ei vin și sunt alături de cauza pe care noi o susținem și de copii, vin și alocă din timpul lor, din resursele lor, unii dintre ei, cum spuneai, vin din alte țări și sunt dispuși să dedice din timpul lor pentru a face ceva ce le face bucurie. Cu siguranță le face bucurie tuturor să cânte, pentru că sunt artiști, dar este o bucurie și mai mare în momentul în care știu că se află pe scenă și concertează pentru a face un bine. Și cred că asta putem să facem fiecare dintre noi, într-o măsură mai mică sau mai mare, pentru că fiecare dintre noi ne pricepem la ceva, suntem specialiști în aria noastră profesională și cu siguranță din ceea ce facem putem să dăm mai departe, nu neapărat către copii cu autism, dar către o cauză, către un crez al nostru, nu știu, care poate să fie un bătrân, poate să fie un sărac, poate să fie un copil supradotat, poate să fie orice. Important este să ne găsim, dincolo de dorința de a ne face foarte bine activitatea profesională, o miză care să ne împlinească și personal. Și binele făcut se întoarce, exact. Se întoarce asupra noastră și lumea se schimbă. Noi aici la Canal 33 facem multe emisiuni de spiritualitate în care vorbim despre lucruri despre care înainte vreme nu se vorbea deloc. Aici, în studioul acesta, de exemplu, face colega mea, Ramona Popescu, emisiunea Design Perfect, în care vorbește despre comunicarea cu îngerii, cu maestri înălțați, cu lucrurile care au devenit tot mai perceptibile odată cu schimbarea planetei noastre și ridicarea vibrației planetei noastre. Și una dintre explicațiile pe care a oferit-o Ramona Popescu aici, în studioul nostru de la Canal 33, o explicație pe care eu am simțit-o până în adâncul inimii ca fiind cea adevărată, referitor la tot mai numeroasele cazuri de copii cu tulburări din spectrul acesta autist, este aceea că sunt suflete cu o vibrație foarte înaltă, mai înaltă decât a noastră, și care din această imposibilitate de a se mai adapta la vibrațiile mai joase, rămase cumva în urmă ale celor mai mulți dintre noi și ale Pământului, care este într-o evoluție mai lentă, aleg cumva acest refugiu care îi face să poată trăi printre noi, deși vibrația lor este superioară vibrației noastre. Și cred din tot sufletul în această explicație și o simt ca adevărată și sunt sigură că mulți dintre cei care s-au gândit la asta o simt ca adevărată. Ramona Popescu este o maestră în ale cărei cuvinte cred cu desăvârșire și avem nevoie să înțelegem lucrurile chiar și dincolo de concretețea lor măsurabilă, ca să le primim mai bine în sufletul nostru și ca să putem să integrăm această nouă realitate în viețile noastre și să o facem mai ușor de gestionat și mai ușor de dus înainte, prin frumusețe și prin bunătate. Tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru și nu înțelegem, putem asimila prin frumusețe și prin bunătate. Și asta faceți și voi la Help Autism, asta fac și concertele extraordinare din seria Suflet în Culori. Ajutăm oamenii și încet lucrurile acestea vor deveni firești, vor deveni mai ușor de dus. Cum a fost periplul tău, Daniela, în toți acești ani, ca mamă, dincolo de asociație? Ți-a fost vreodată greu de tot, în așa fel încât să zici e prea greu? Privind în urmă, aș putea spune că am fost într-un soi de depresie maniacală. Adică mi-am găsit refugiu, sau să spunem o formă de depresie care m-a dus a mă concentra pe ce pot să fac ca să ies din această stare și m-a dus în zona de a găsi soluții. Nici o secundă nu m-am întrebat sau nu m-am lăsat copleșită, să spunem, de întrebarea de ce mi s-a întâmplat-o mai mie și de ce copilul meu. Am gândit mereu din perspectivă pozitivă. Am considerat că Mălin a venit în viața mea pentru că eu sunt în măsură să pot să fac ceva pentru el și n-a venit într-o altă familie pentru că poate lor le-ar fi fost mai greu.
am considerat-o o binecuvântare și, exact cum spui, am privit din perspectiva viitorului, pentru că noi așa nu puteam să merg în trecut și să schimb ceva. Și am mers către viitor și în acest traseu pe care l-am urmat, care a fost deloc ușor, ci foarte, foarte anevoios, am avut ani de zile în care am dormit 3 ore pe noapte și eram în pragul epuizării, în pragul burnout-ului, ca să spun așa. Am avut ani de zile în care mă chinuia un singur gând, gândul că băiețelul meu nu va putea să meargă la școală și gândul că niciodată nu va putea să facă față în societate singur și va avea o dependență de persoanele din jurul lui și de psihologii cu care lucra, dependență care nu o să ne mai permită vreodată să ne simțim familie la fel ca oricare alte familie, sau eu să îl privesc pe el ca pe un copil și să mă bucur de el, așa precum m-am bucurat până la perioada în care au început să apară problemele în viața noastră. Și am făcut tot ce mi-a stat în putință și asta recomand tuturor părinților. Nu există o baghetă magică, nu există un secret. Din păcate, autismul este o condiție. Te naști cu autism și mor cu autism. Autismul nu este o boală, ci este, cum spuneam, un fel de a fi o tulburare neuropsihică. Prin urmare, nu avem medicamentul minune care să ne ajute să dispară autismul din viața copilului nostru. Nu avem o metodă clasică sau garantată care să ne spună că câțiva ani, dacă urmăm următorul proces, avem garantat un copil care este 100% bine. Din păcate, contează foarte mult gradul de afectare al copilului. Vorbim și de situații în care copiii au și afecțiuni asociate cu morbidități. Contează foarte mult de implicarea părinților și de înțelegerea mecanismelor care stau la baza programelor de recuperare, de o echipă bună de profesioniști. Și contează foarte mult diagnosticul precoce și intervenția timpurie și susținută. Deci sunt, iată, mai mulți factori care contribuie la garantarea unui procent cât mai mare de recuperare, însă nu știm care este acest procent niciodată. Cumva, când vine vorba de acest diagnostic, știm când ne urcăm în tren, dar niciodată când ajungem la destinație. Însă, noi ca și părinți, și apropo de întrebarea ta, putem să facem mai mult decât să încercăm să ne ajutăm propriul copil. Să începem de la premiza și de la înțelegerea că ne putem ajuta propriul copil și să fim o resursă pentru el, dacă în primul rând ne ajutăm pe noi. Și dacă în primul rând încercăm să ne înțelegem propriile frustrări, propriile trăiri, propriile emoții, ne alocăm timp, atât nouă personal, cât și relației de cuplu, și nu ne focusăm 100% doar către copil. Pentru că în momentul în care un părinte se centrează, și de altfel ca fiecare dintre noi, dacă exagerăm doar într-o direcție, adică ne canalizăm doar pe profesie, ne canalizăm doar pe, nu știu, pe copil sau doar pe relația de cuplu și nu mai mergem la serviciu și nu mai socializăm și nu reușim să ne păstrăm un echilibru și o înțelegere și un zâmbet în permanență pe față, cât de greu ne-ar fi în fața copiilor. Din păcate, toate acestea se răsfrâng asupra copilor, indiferent că copilul nostru are sau nu un diagnostic sau are sau nu o problemă. Cel mai frumos cadou pentru un copil este părintele lui fericit, părintele care poate să se conecteze cu el, părintele care reușește să fie alături de el și să-l iubească așa precum este, astfel încât energetic, apropo de ce spuneai și de vibrații, să poată să fie acolo unde este copilul și să poată să-i ofere ceea ce copilul are nevoie. Și mie îmi place să spun că, și nu doar să spun, ci chiar cred cu tărie, că au fost câțiva ani la început în care cu disperare am încercat să înțeleg cum pot să-mi ajut copilul, însă în scurt timp, sau de câțiva ani buni, învăț de la băiatul meu, învăț de la Mălin zi de zi. Spuneai de acele vibrații, de acele energii atât de diferite față de ce știm noi și ce ne-a fost nou transmis și am învățat noi în copilăria noastră. Noi așa se cheamă comportamente învățate de la părinții noștri. Este foarte diferit felul în care noi am fost crescuți, de felul în care nu doar copiii care au cerințe speciale, ci copiii în general, din generația aceasta,
își cer drepturile sau se raportează sau la mediul înconjurător e total diferit de ce știm noi și ce am învățat noi. Și practic am înțeles că este necesar să mă dau cu un pas în spate și să îl privesc pe copilul meu nu ca o prelungire a mea, ci ca o persoană de sine stătătoare, cu nevoi diferite de ale mele, cu dorințe diferite, cu temperament diferit, cu o structură total diferită și să-l fac parte la tot acest proces și să învăț de la el. Pentru că, spre deosebire de mine, care am fost nevoită să fac ani de zile dezvoltare personală și să merg în tot felul de formări, de toate felurile și tot felul de psihoterapii, ca să înțeleg că este important să îmi aloc timp pentru mine și nu doar să muncesc de dimineața până noaptea, băiețelul meu își cere drepturile și știe. Acum am nevoie de timp de calitate cu mine, acum voi merge în cameră și voi citi sau mă voi juca, voi face ceva ce îmi place mie, eu cu mine, pentru mine. Mie mi-a luat foarte mulți ani ca să spun asta, ca să înțeleg asta. A fost un proces cumplit, pentru că mă epuizam, fără să-mi dau seama. Și undeva când Mălin avea, cred că vârsta de 7 ani, 6-7 ani, mă întreba obsesiv, timp de 6 luni m-a întrebat obsesiv de ce, dacă sunt supărată pe el. Și eu îl întrebam, mama, nu sunt supărată pe tine, s-a întâmplat ceva? Și el îmi spunea nu. Și acolo se oprea discuția și a doua zi o reluam de la capăt și o luam de la capăt până într-o zi când eu l-am întrebat, mama, de ce crezi că aș fi supărată pe tine? Și răspunsul ei a fost, pentru că nu-ți înțeleg fața, nu ai nici față veselă și nici față tristă și nu știu ce față ai. Și când m-am uitat în oglindă, eram de fapt foarte obosită și aveam o față pe care el nu o învățase în terapie. Era o emoție pe care el nu o recunoștea, o grimasă pe care el nu o recunoștea. Și mi-am dat seama că fața asta mea obosită îl face pe el să se simtă mâhnit, să se simtă trist, pentru că nu reușește să ajungă la mine, iar eu sunt ca și cum eram fizic prezentă, dar emoțional eram absentă, destul de absentă. Și atunci cumva a fost un moment în care eu mi-am dat seama că este necesar să mă străduiesc mai mult decât credeam că mă străduiesc în acel moment și să încep să învăț de la copilul meu. Drept pentru care cât de greu a fost și cât de greu pare și cât de greu încă este în anumite momente, pentru că noi așa spuneam la începutul emisiunii că începând din acest an, clasa 6-a pentru Mălin de școală am ales să studiem de acasă. Nu a fost o acomodare potrivită în clasa 5-a pentru el din punct de vedere al relației cu profesorii și este și mai greu făcând homeschooling, este necesar de și mai mult timp, de și mai multă răbdare. Continui încercând să-l ajut, continui să mă modelez pe mine și continui să învăț despre mine în relația cu mine. Răbdarea este un lucru la care lucrez foarte mult, pentru că pentru a avea resurse, cum spuneam, este necesar în primul rând să mă străduiesc zilnic să fiu bine cu mine și să mă străduiesc zilnic să am acele resurse de care el are nevoie ca să ajungă în zona în care poate străluci. Este o altă întrebare pe care părinții mi-o pun foarte des. Ce aș putea să fac astfel încât copilul meu să fie mai bine? Și asta cred că este o întrebare pe care o poate pune orice părinte cu copil neurotipic, un copil sănătos. Ce aș putea să fac să mă asigur că este mai bine copilul meu, că va fi bine în viitor? Răspunsul meu și ce așteptare ai tu, Daniela, de la copilul tău? Răspunsul meu este următorul. Nu am nicio așteptare de la el. Am așteptări de la mine să pot să înțeleg care este zona în care el poate străluci și să am abilitatea de a-l duce către acea zonă, să-l ajut să strălucească. El nu trebuie să fie într-un anumit fel. Da? Asta este greșeala cea mai mare a noastră, a părinților în general. El trebuie să fie așa precum el poate să fie cel mai bine. Și cred că dacă ne ajutăm copiii să fie așa precum pot ei să fie cel mai bine, bucuria noastră va fi pe măsura răbdării și a înțelegerii. Da? Trebuie să învățăm să ne iubim pe noi, exact. Chiar dacă, exact cum spuneai, noi n-am învățat asta. Era o rușine să te iubești pe tine, o dovadă de egoism, ceva îngrozitor să spui, vai, învăț să mă iubesc pe mine. Dar de fapt asta este cheia, ne iubim pe noi, suntem bine cu noi, avem răbdare cu noi ca să putem apoi să iubim și să avem răbdare cu ceilalți. Laura, și tu ai un băiat, un băiat tipic, dar cred că relația ta s-a
s-a dezvoltat poate mai frumos și mai bine, fiind în contextul acesta cu atâtea învățături valoroase. Sigur că da. În primul rând că și el alături, și nu numai el, familia mea, aș putea spune, și în general familiile colegilor noștri sunt și ele parte din familia mare. De ce? Pentru că noi aici încercăm să facem lucrurile așa cum le facem noi cu copiii noștri acasă, să încercăm să ne dezvoltăm pe noi și pe cei din jurul nostru așa cum ne dorim să facem și acasă și cu copilul. Sigur, și copilul meu este foarte implicat și a avut și el șansa aceasta, că este o șansă în societatea de astăzi și cu tot ceea ce se întâmplă, să cunoască o altă față a lucrurilor, să ia contact de la o vârstă și pentru el mai mică cu lucruri diferite. L-a ajutat și sunt convinsă că pe fiecare dintre noi, și adulți și membrii ai familiilor noastre care au fost și sunt în continuare implicați într-o cauză până la urmă, ne ajută să ne dezvoltăm și să ne dăm seama și să aducem valoare și în propriile noastre vieți, dincolo de valoarea pe care o putem aduce în societate, vorbind despre sau asimilând o cauză în care noi credem. Noi personal cred că creștem ca valoare și ca oameni și consider, pentru mine cel puțin, sigur este și va fi întotdeauna o șansă ceea ce s-a întâmplat și ceea ce se întâmplă aici în Help Autist, dar pentru fiecare dintre noi, așa cum simte fiecare și cum vibrează fiecare, nu poate decât să-i aducă bine. Așa foarte frumos spunea Daniela despre relația aceasta și despre copil cu părinte și îmi veneau atunci în minte și dorințele colegilor noastre terapeute, care sunt absolut speciale, trebuie să spun asta și să le mulțumesc și eu, uite așa, să le mulțumesc pentru ceea ce fac zi de zi pentru copiii noștri, pentru că fiecare realizare a unui copil, fiecare cuvânt pe care copilul îl spune, un copil care vine non-verbal, pentru ele este dincolo de o realizare profesională pe care noi o putem avea, iată, un eveniment sau ceva. Dacă un copil spune mama și copilul este non-verbal, ele plutesc alături de părinți, alături de noi, alături de tot ceea ce înconjoară. Dar așa este. Relația aceasta și evoluția unui copil, indiferent că are sau un diagnostic, atât de mult constă în și atât de mare este legătura între a accepta noi niște lucruri și a face echipă până la urmă cu copilul nostru. Atâta timp cât noi facem echipă cu el, cât noi acceptăm niște lucruri, căci în primul rând noi ca părinți trebuie să acceptăm și faptul că eu știu poate este diferit, nu neapărat în ideea unui diagnostic, pur și simplu, da, gândesc altfel și văd lucrurile altfel, atunci și ei vor putea evolua și noi. Dar noi trebuie să ne găsim într-adevăr puterea asta de a ne dezvolta. Nu e ușor să fii părinte în niciun fel. Adică să nu-i pedepsim pe copiii noștri că sunt diferiți de noi. Exact, dar suntem tentați să facem asta. Eu am 3 copii și așa de tare, parcă toți fiecare cuvânt pe care l-ați spus a fost și pentru mine și pentru ceilalți care au copii, oricum ar fi. Învățăm din frumusețea copiilor voștri și învățăm din greutatea care v-a fost vouă dată, să fim mai recunoscători pentru că nouă ne-a fost mai ușor, dar înțelesurile acestea ne sunt tuturor date, tuturor de folos și împreună se întâmplă lucrurile acestea ca să înțelegem ceva și ca să schimbăm ceva și să facem lumea asta mai frumoasă. Nu vreau să te mai întreb, că știu că ai și divorțat, e o altă lume, nu e nimic ușor pe lumea asta, cele mai frumoase și mai pline de sens întâmplări ale vieții noastre sunt grele, așa este, dar dacă reușim să le acceptăm, să le privim cu detașare și să încercăm din fiecare acest hop din viață să învățăm, putem ajunge la lucruri mult mai frumoase și la, să spunem, să ajungem la niște beneficii sau niște primiri, să spunem, mult mai intense, la niște trăiri mult mai intense. Și spun asta pentru că Mălin
Cu toate că provine iată dintr-o familie care a divorțat, avea momente când propovăduia divorțul. Asta pentru că considera că are 2 mame, 2 tați, ne-am recăsătorit fiecare dintre noi, ea că are și o surioară de 2 ani și ceva, pe care o iubește foarte mult. Petrece în egală timp cu familia tatălui, cum petrece cu familia, adică cu noi. El se simte acasă și acolo și îi se pare extrem de interesant că poate să aibă foarte multe animăluțe, pentru că are animăluțe și la mami și la tati, și pentru că noi suntem foarte diferiți și are de învățat de la fiecare dintre noi. Chiar de curând am avut o discuție cu el și o prietenă de-a lui. Prietena lui încerca să schimbe și pe mami și pe tati. El a spus că nu vrea să schimbe pentru că îi se pare atât de interesant că suntem atât de diferiți. Și spre deosebire de un copil care are doar 2 părinți, el are 4 și atunci are posibilitatea să experimenteze mult mai multe. Sunt copii Deci, cu suflete în culori, în mai multe culori Exact, decât da. ale noastre. Ce emisiune frumoasă am realizat aici la Marea Dragoste împreună cu Daniela Bololoi și cu Laura Lazar de la Asociația Help Autism. Intrați pe site-ul Help Autism, veniți la concertul extraordinar din 28 martie de la Ateneul Român, Suflet în culori, emoțion. Sunt întâlniri care ne schimbă viața. Sunt recunoscătoare că v-am avut invitate aici, am învățat foarte mult și vă rog și pe dumneavoastră, dragi telespectatori ai Canal 33 România, să dați mai departe emisiunea aceasta frumoasă și să aducem cât mai multe culori în sufletele noastre. Sunt Alice Năstase Buciuta, vă mulțumesc. Vă rog, rămâneți în continuare cu emisiunile Canal 33 România. La revedere, Daniela și Laura, la revedere. Mulțumim foarte mult. La revedere!